Probă, check, probă. Da. Cum te simți că ai terminat facultatea? Aoleu, nu mă întreba că mă ia cu rău. Să mergem. Vă prezint noul meu snack preferat. Trăiești cu 3 euro pe zi. Da, între timp și noi avem AMG-ul nostru. Ia uite-l, ia uite-l. Ia de ok, de ok. Acum ia, fii atent. Ține bonul. Eu sunt. Sunt vacanți, frate. Domnule Emilian Costin, Da. ce mic unealtă ați dezvoltat în primele 3 zile? O întrebare capacană? Ce? Talentometru! Ia uite. Fii atent. Ha, ți-ai deschisă. Ce vorbești? Cred că îmi trec băgat acolo. Oare e cu aceeași cheie? Da. O, da, ce porbagaj. Ia, apasă o pedală. Wow! E tense stupid if it works. Cred că trebuie făcut o presiune la cauză. Și eu cred, după burnout-ul ăla pe care l-ai făcut mai devreme. Eu nu știu exact cum se împart startere. Ce supărate sunt fetele mele. Mănâncă săracele. Tu ești. Ce zici, baby? Ia. Oh, shit, n-am vrut cu blitz, dar acum rămâne blitzul. Tommy, să nu piși, mamă. Oh! Bă, deci chiar că să ai grijă mare. Da, mă, de papucu. Ai nevoie de ajutor? Eu zic numai să nu trimitești. Bă, da, să-mi văd într-un sens. Cred că mai spune nu știu tare, că Ia! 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 Ești nebun. Ia, Tommy, ia! Aici dă-l. Încet. Ia, uite. Da, nu. Ce nu? Nu am găsit. Sunt nebun dacă eu știu ce fac oamenii ăștia. Was it already like that? Bine, da. Perfecto! Facea meu, perfecto! Bă, ce plecăm de aici, ți-am revenit ca locul meu. Corolla. Și ai făcut mai... Eu am făcut ca pe prostă. Da, chiar e bine, nu? Aici m-a sunat anul trecut, frate, tu să mă întrebi dacă suntem bine. Da. Și am zis că facem foarte rău. Ia uite. Oh, Tomi. Stop, că ăsta e cadrul pe care îl caut de 2 zile, vreau un cadru de ăsta. Stai că vine la tine, nu fugi de tine. Oi, chiar vine la mine. Trabajo, Miguelito, trabajo. Nu, că mi-e frică. Că o are tupeu de asta mare. Faci ce vrei, mă? I'm moving to Mount, trying to take a picture. Have a guess. Mamă, e. Ține ăsta, faci echilibristic. Ține ăsta. De ce dai? Ești zice, frate. Papaya. You think? Bien. Ragazzi, perché? Hello, Alessia. Hello. Just screamed the wind. Eu în seara asta vreau să dansez. Dansez. Cum să nu dansez? Mâncăm,
La DJ. Mergem la dans. Să mi-o aleg. Nu, îți trebuie permis. Ia-te! Am plecat! Ăsta e meu. L-am ales. El nu se mișcă! Da, dar ești pe nisip. Nu. Ia, că a pornit, gata. Haide, mergem. Hai, da, te mâncam. Bun, ar trebui să opresc asta, nu? Te filmezi. Hai să stau drept. Să-mi acopăr ochii. Mai vorbește de le-ai acolo cu cremă. Am muncit să fiu aici. Cum e cam pe celălalt? Frate. Ai o atracție pentru ce înseamnă poliție. Conduci cum trebuie, mănânci. Da. Spuneți-ne, domnule Emilian, cum Pot explicați... socorit-o pe domnul. Deci eram la masă și am zis să lăsăm tips, știi? Așa. Și zic lui Berba, eu zic că 15 euro pentru faptul că am stat atâtea ore aici e în regulă, nu? Da. Bă, zic că da. Și am zis că, bă, frate, oricum stăm de 3 ore, deja cred că scaunele au forma fundului nostru. Mai puțin la Deni. Ai fost așa? De ce ai făcut dumă la adresa mea? Păi normal că m-am înroșit. S-a ales praful. Să știți, în caz de nu mai vedeți Mercedesul, cine a făcut accident cu el, da? La ce show era host Tony Grecu, mă? Am dat înapoi? Băi, tare în copacul ăsta nostru. Teiul lui Eminescu. De acolo vreau să acum McDonald's. Ce pune piesa aia să mor eu? Asta e mișto. Da, frate, mișto tare. Bă, ce asta? Și stau ceva în... Îmi place! E un pic așa, gen. Stai, frate, am văzut foarte interesant. Tú ya sabes que sí, en ti. Ia. Dar ce ai venit aici? Mi-ai dus o pup! Asta este, ia să vedem. Cred cu trotineta, cum îmi parchez aici motocicleta. Brum, cinematic. Brum, cinematic. Nu te duc pe scenă. Vezi, liniștit, vezi. Bună dimineața! Vescu, bună dimineața! Plecat la aeroport. Opa, sănătate, noroc, bună ziua! Hai să bag! Deranj.